abonați, sunt Flash. După cum vedeți, jucăm Minecraft, stai puțin să dau și o mai încerc să audio tare. După cum vedeți, am făcut și eu asta, să vă arăt și pe exterior. Uitați cum arată și în acest episod, să-i facem acoperișul, fraților. Da. Mai întâi avem noi. It's ok. Știți cum o să facem? O să facem așa în fiecare colț. Fraților, eu n-am făcut casa off camera, am filmat și după aia nu mi s-a salvat. Nu știu de ce. Dacă te-am făcut 1, 2, 3, 4, 5. Dacă mi-ajung 1, 2, 3, 4, 5. Și aici 1, 2, 3, 4, 5. Acum, fraților, o să facem, adică de fapt o să ne ducem să luăm lemn. Ne ducem la mu. Dar ne ducem, ui. Oaie! Oaie! Dă-te, bă, că oaie! A mea ești. Bulănoasă. Tan, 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 tan. Lavă? Ai, porc. Prost. Am văzut porc la greșit pe lava. Hai să mergem aici, că văd că acolo nu mai e pădure. Acum ia și sparge cu mâna. Salutare, copaci! Am venit să vă tai. Umăr, respect. M-a luat crifa. Sper să-mi pice și mie cuieți mulți de acum acasă, dar voi uitați să iau. Sau poate iau la mine. Da, iau la mine. It's ok. It's ok. Punem unul aici, unul aici, unul aici, unul aici, unul aici ce vreau eu, unul aici ce vreau eu și unul, nu merge. Și unul aici ce vreau eu. Respect. Deci, da, oricum mă aruncam dacă e bine că s-a consumat. Vom lua lemn destul să facem și mai scări. Bă, să sperăm. Buf, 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 buf. Du-te, dă-te, bă, că cade. Dar oare... Să vedem, două stack-uri, facem două stack-uri. Un stack. Păi, pălămă. Am pus lână, nu știu de ce.
Tanto o eroină. I'm sorry. Bă. I am sorry, n-am vrut. Dar oare? Cine oare? Băi, copacule, stai frunzele, dar... Na. Dar cine-i mare în barul san? Eu sunt marele baștan, am valoare, am firmă de barul san. Fraților, lăsați voi un like. Acum o să mă duc la piscină să fac băiețe. Aoleu, futuți. Scaramătii. Tot. Sparge-te, frea drept. Bă, și nu ne ajung scărele. Macarena. Hei, papito, bonito. Dame. Bă, să ne ajungă. Bă, cred că ne ajung. Fii și tu atent. Dar cine-i oare? Eu sunt mare. I'm sorry, nu prea nu. Aici. Op. Bă, frea drecu. Fuck. Ia și sparge cu mâna, nene. Futuți piatra, mătii și chiclă zău în gură. Sche bedrock. Dar și inioare. Bă, îmi cad. Asta, ui, trebuia scoasă și trebuie pusă așa. Și asta. What? Da, aia nu mai trebuie pusă, aoleu, că vine urât. Știi ce? Fuck you. Ia mea. Bun, terminat-o? Aoleu. Da, cine-i oare? Pe aici am făcut. Și bam. Peștele spargem și peștea. Ia să vedem, putem să ne facem și noi un pas să ne plecăm în pâlâmă. 10 minute, adică de fapt 9 minute filmate, nu 10. Sparge-te. Ghiși ce? Nu putem să facem pat. Dar cine-i oare? Băi, și mi-a venit o idee fucking mișto. Am nevoie de asta. Așa. Luăm și noi copăcei.
vesel cu cei, hei! De cine oare? Aoleu, am prea puțin, bă, nene, bă. Da, cine oare? Băi, ne-ajung, băi, ce de mult, nene. Vedeți că ne-ajung la fie. Da, cine oare? Da, cine oare, mă, da, bă, nu ne ajung. Ah. Mai ne trebuie. Ce asta, pește? Piedric. Ia, că sărim până acolo. Ce o parcur, parcur pro parcur. Procur să fie curată în cur. Dar cine oare, cine oare, cine oare, bă? Era gata să cad. Pum pum ceang, pum pum ceang, pum pum ceang, pum pum ceang. Și atât. Bă, du-te, dracu. Bă, să știi că ar veni o idee bună să pui, dar nu o să o facem în acest episod. Hai să mamă, am filmat 12 minute, prea mult. Avem microul? Avem, nene. Și facem așa. Yeee, ce nu e frumos? Fraților. Mamă, la fix. Nu e bine. Trebuie să punem pe ăsta. Pe ăsta. Pe ăsta. Și pe ăsta. Și am pe restul. Dar cine oare, cine oare, bă? Abonare. Dai-mă aici. Și îi facem o poză. Pot să fac poză de aici, din camera și... Băi, mai aproape puțin. Cic-ceang! Captur! Fraților, cam asta cu acest episod. Dacă vreți episodul de continuare, eu am fost Flash și ne revedem data viitoare. Pa!